Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul pentru tine în acest moment. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, te invit cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ok, a ieșit aici un mesaj. Ok, este vorba despre startul unei perioade destul de misterioase. Poate să reprezinte și faptul că te afli într-o nouă etapă din viața ta, dar poate să însemne și faptul că în acest moment tu încerci să dai startul, poate la un proiect, poate la o situație importantă. Da? Și uite, ai tot ceea ce îți trebuie. Da? Ai tot ceea ce îți trebuie. Este ca o inițiere din punct de vedere spiritual. Apoi avem aici niște mesaje care vorbesc foarte mult despre ideea de mister, de magie. Parcă ceva este legat aici, ceva funcționează fix așa cum Universul își dorește. În unele cazuri, simt aici că te afli la început de drum, din punct de vedere spiritual. Cumva ești într-un moment în care ești pregătit să faci lucruri noi, ești pregătit să studiezi ceva nou. E ca și cum pregătești aici un anumit aspect în secret. Da? În secret. Mai vreau câte un mesaj pentru toate cele trei domenii. Dragoste, viață privată, bani și surpriza. Deci e clar aici că ceva nou se petrece. Ceva nou se petrece. Uite, da. Deci e vorba de ceva ce crește. Da? Poate un copil, poate un proiect. E ceva ce trebuie să se maturizeze aici. Hai să vedem acum ce spune și tarotul pentru tine. Ok. La bază avem Marea Preoteasă, Moartea, 3 de cupe. Da, este clar aici că este ca un fel de trezire spirituală pentru cei mai mulți dintre voi, poate niște secrete care se află, pentru alții poate este vorba despre faptul că sunteți pregătiți să studiați ceva nou sau poate chiar unii dintre voi vă faceți planuri pentru a finaliza ceva și pentru a deschide poate o altă etapă. Marea Preoteasă în general vorbește despre mister. Da? Este foarte mult mister, dar este clar că în acest moment simt eu că lucrurile sunt dominate cumva de niște forțe exterioare. 4 de monede. Uite, este o persoană aici foarte sigură pe ea. Poate să fie o persoană ușor narcisistă sau poate să fie și o persoană căreia îi place foarte mult să dețină controlul. Tot această carte poate să vorbească despre cineva care, știu eu, poate să fie și mai zgârcit din fire. Da? Sau cineva căruia îi place să dețină foarte mult controlul. Apoi avem Valetul de bâte, deci niște vești bune care apar, poate chiar o activitate plăcută pe care o faci și tot Valetul de bâte poate să însemne și o relație pe care o poți avea cu o persoană mai tânără. Poate un adolescent, poate un copil, dar în alte cazuri văd eu aici foarte multă pasiune. Dar și faptul că lucrurile încep să se miște. Da? Încep să se miște. Apoi avem uniunea mâinilor. Da? Deci este vorba, uite, despre o împăcare pentru unii dintre voi. Este vorba despre a te uni cu o persoană. Este despre a crește, a înflori. Poate este despre o altă etapă care se deschide, poate în relația de cuplu, poate pentru alții este despre o prietenie
sau noi oameni care îți vin în viața ta. Hai să vedem despre ce e vorba. Cavalerul de monede, da, uite. Ai primit un pachet, un colet sau a venit cineva la tine în vizită cu ceva anume. Poate să însemne și un cadou pe care l-ai oferit cuiva sau un cadou pe care poate tu l-ai primit. Dar în alte cazuri văd aici o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea. Bun, avem Marea Preoteasă, 3 de spade și 2 de bâte. Poate este vorba despre o amânare aici sau poate să fie și un moment de conștientizare. Da? Cineva este foarte dezamăgit aici privind un secret, privind o informație. Și din acest punct de vedere, persoana aceasta începe să-și facă planuri pe termen lung. De asemenea, poate să însemne și faptul că cineva aici începe să conștientizeze anumite lucruri și se apucă de treabă. Să vedem în continuare, avem 2 de monede, deci ești într-un moment aici în care te ocupi de 2 locuri de muncă, 2 proiecte, îți vin bani, dai bani la rândul tău. 2 de monede poate să însemne și o oarecare dorință de a găsi acel echilibru, poate financiar, pentru alții este despre a negocia ceva. Dar apoi avem valetul de cupe, deci o veste bună care apare legată de bani sau niște bani care vin de la o persoană mai tânără. Pentru alții poate să fie și despre o invitație pe care o primești, da, de la cineva sau poate să însemne și faptul că ceva aici se rezolvă. Wow, avem fertilitate, Beltane, ce frumos! Este despre abundență, deci ești într-o perioadă de abundență, zice oracolul. Ești într-o perioadă în care crești, înflorești. Poate să însemne și că îți găsești o colaborare bună, fructoasă. Poate să însemne și că îți intră bani sau că reușești să devii mult mai stabil din punct de vedere financiar. Hai să vedem 2 de monede. Bun. Asul de bâte, regele de cupe, 5 de cupe și eremitul. E ca și cum aici tu ești cu gândul la o persoană din trecutul tău sau ești cu gândul la o persoană care este rănită sau care are niște probleme din punct de vedere medical sau din punct de vedere energetic. Pentru unii mai văd aici o legătură cu zodia Fecioară, zodia Rac, Scorpion, Pești. Alții poate sunteți într-un moment în care nu vă simțiți bine. Da? Hai să vedem valetul de cupe ce spune. Ok, a venit cu regele de spade, regina de monede, foarte frumos. O legătură aici cu zodii de pământ pentru unii, Taur, Fecioară, Capricorn, dar mai văd clar și o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate să reprezinte aici o înțelegere pe care o faci cu o persoană. Pentru alții vin vești bune din 2 părți. Sau poate să însemne și o veste bună care apare și care ține de o colegă sau de un cuplu din jurul tău, mai poate să fie. Dar în unele cazuri simt eu aici că viața privată este legată de cea profesională foarte mult. Hai să vedem surpriza. Surpriza e 8 de spade, 6 de spade. Surpriza este o persoană care se deblochează și care pleacă. Surpriza poate avea legătură cu niște probleme legale sau surpriza, bineînțeles, poate avea legătură pentru unii dintre voi cu faptul că cineva reușește să se deblocheze de undeva anume. Deci este o persoană aici care are obsesie, care are multe gânduri și care, uite, face drum către tine. Hai să vedem și oracolul ce a transmis. Terra, da? Deci are legătură cu pământul, are legătură cu natura, cu abundența.
Poate să reprezinte și un blocaj pe care cineva îl are în legătură cu un drum sau poate să reprezinte aici chiar și o ieșire undeva, nu știu, într-un parc sau într-un loc foarte încărcat din punct de vedere energetic. Cineva care rezolvă o situație legată de un pământ, da? Legată de un teren, poate, sau poate este cineva care vrea să facă un drum. Și uite, avem aici 4 de spade, 4 de monede. Surpriza este o persoană foarte hotărâtă aici. Poate e cineva care are o obsesie, care are o problemă, care are tot felul de gânduri, care nu poate să renunțe la ceva anume. Da? Și atunci avem aici un moment în care persoana aceasta cumva are parte de o revelație. Poate să însemne și cineva care rezolvă ca prin magie o problemă legată de o sumă de bani, de un teren, o casă, poate are legătură și cu cineva care îți poate veni în vizită. Hai să vedem 6 de spade. 6 de monede, 4 de bâte. Un drum pe care cineva îl face către tine sau tu poate faci un drum către cineva. Dar poate să însemne și o bucurie mare în urma unei călătorii. Sau în urma poate a unui drum scurt, da? Te duci la o petrecere, te duci undeva. Mai vreau o carte. Marele preot. O legătură cu zodia Taur. Aici surpriza poate avea legătură, poate știu eu, și cu o cerere în căsătorie pentru unii. Pentru alții este o discuție serioasă privind relația voastră. Dar surpriza pentru unii poate să vină și de la o persoană cu autoritate asupra ta. Este o persoană pe care tu o respecti foarte mult, este o persoană de la care ai ce să înveți. Doar că e cineva care e posibil să facă niște gesturi așa foarte simbolice. Da? Persoana aceasta nu prea știe să-și exprime iubirea sau nu știe cum anume să comunice. Soarele, deci este vorba despre un succes foarte mare sau o bucurie mare, care, uite, poate avea legătură cu dragostea și cu faptul că această persoană începe să acționeze. Pentru unii poate e vorba de o persoană nouă. Uite, dar e și cu bani și cu încredere. Hai să vedem ce zice și tarotul meu. Avem bani puțini și supărare, piedici, casă și dragoste sinceră. Surpriza are legătură cu cineva care, nu știu, e supărat, e trist, așa cum am zis, poate are niște probleme cu banii sau poate este o persoană care ține foarte mult de bani, doar că, uite, apare aici o veste bună legată de ideea de casă, de mutare, de stabilitate. Este un noroc mare și o surpriză care, pe de altă parte, are legătură și cu un drum lung. V-am zis, poate vă vine cineva în vizită. Avem așa, tranziție, schimbare, bucurie mare, veste bună și prieten sincer. Surpriza are legătură cu o deblocare bruscă. Surpriza are legătură cu o veste extraordinar de bună. E ceva care aduce multă bucurie. Uite, și avem bani mulți, întâlnire. Hai să vedem și oracolul ăsta ce zice. Avem oportunități, casă, stabilitate, deci este o persoană foarte hotărâtă. Sau surpriza e că se hotărăște ceva frumos în jurul tău. Avem cheie, blocaj, control, schimbare. E cineva care găsește o soluție în legătură cu o schimbare. Dar este o soluție absolut magică. Și avem dorință, atracție, pasiune, cuvinte frumoase. Eu cred aici că pentru unii are legătură, da, cu o schimbare destul de mare și m-aș gândi eu și la viața privată.
pentru că are legătură, da, cu a te întâlni cu cineva, cu a te uni, da, cu o persoană. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.